Salutare! Eu mă numesc Elena și azi vom vorbi despre ce e cum eficient să recrutăm angajați în coffee shop-ul nostru. Este o temă foarte importantă pentru că, de fapt, este primul pas care putem să-l facem pentru cei că, într-adevăr, lucrul în coffee shop să se desfășoare foarte bine. Pentru că dacă vom avea oameni potriviți, oameni care, într-adevăr, au dorință de a face lucrurile și au această responsabilitate față de ceea ce fac și multe alte caracteristici care vom avea în fișa de post în portretul candidatului, atunci, într-adevăr, lucrurile deja au cel puțin potențial ca să meargă foarte bine. De ce atragem foarte multă atenție acestui proces? Pentru că, într-adevăr, s-a demonstrat și prin companii mari care au avut de succes, ca, de exemplu, Facebook, Google, McKinsey, o companie cea mai mare de pe piața Rusiei. Deci, s-a demonstrat că, într-adevăr, recrutarea face ceea că ei să devină acele companii de succes în comparație cu acelelalte 99% de restul companiilor care nu au ajuns la nivelul lor. Deci, în primul rând, trebuie să avem potențial cu care să lucrăm și să mișcăm compania înainte. Acest lucru este confirmat și de Jim Collins, care în cartea sa Excelența în afaceri a spus următoarea idee, că de fapt ceea ce diferențiază companiile de succes de celelalte nu este produsul, nu sunt tehnologiile, nu este poziționarea pe piață, de fapt este recrutarea, adică ca noi să angajăm și să menținem persoanele potrivite. Pentru că, într-adevăr, fără persoane potrivite, este greu de imaginat că lucrul care dorim să fie făcut bine. Și, de fapt, recrutarea, într-adevăr, devine un proces cel mai important în comparație cu celelalte procese care țin de lucru cu oameni. Acest lucru a fost dovedit prin experimentul care a fost desfășurat în 2012 de Boston Consulting Group, care a interogat 4288 de respondenți din 102 țări și a demonstrat că ei consideră că, adică au fost specialiști de HR și a demonstrat că, într-adevăr, recrutarea este pe primul loc. Vreau să vă prezint și celelalte procese care au ocupat top 5 locuri. Deci, după recrutarea, anume mergea menținerea angajatului, după ce mergea partea de lucru cu talente. A patrulea proces care la fel este important este crearea brandului a unui angajator. Deci noi ca companie suntem destul de bine poziționați pe piață în calitate de angajator. Și ultimul a fost remunerarea și recunoașterea lucrului unui angajat, care la fel este important. Deci acele 5 procese enumerate, ele sunt foarte, deci ele influențează foarte mult ce persoane să avem noi în companie și cum ei vor lucra. Și haideți un pic să ne oprim aici la recrutare și să vedem ce tipuri de recrutare de fapt există. Deci, primul, care se numește distribuirea, deci ce înseamnă sau ce presupune acest tip de recrutare. Când, de exemplu, studenții finalizau studiile în Uniunea Sovietică, ei erau distribuiți undeva la locul de muncă și puteau să fie distribuiți chiar și în regiunile îndepărtate de locul de trai. Deci, de fapt, nimeni nu avea această oportunitate de alegere, doar cei care aveau note excelente. Ceea ce este rău aici este că compania sau firma spre care ei erau distribuiți nu putea să analizeze candidatul din punct de vedere dacă el trăiește asemenea valori, dacă el se va potrivi culturii corporative sau dacă el se va simți bine cu stilul de management a managerului cu care el va lucra nemijlocit. Plus, angajatorul nu putea să analizeze de fapt capacitățile acestei persoane. Deci, cât de potrivit este acest stil de recrutare este sub mare semn de întrebare.
Alt tip de recrutare este recrutarea prin care se face o recomandare de un cunoscut de-al nostru sau un prieten și clar lucru că aici avem încredere în persoana care ne recomandă, de ce noi vom analiza candidatura persoanei care a fost recomandată. Ce este bine aici? Pentru că repede se găsește o persoană, pentru că într-un fel avem încredere în această persoană, însă ce este rău? Pentru că nu putem să fim siguri 100%, plus la aceasta, dacă nu facem și interviu ulterior, doar prin recomandarea angajat, clar lucru că acest angajat, el se va simți într-o poziție prioritară. Alt tip de recrutare este alegerea aleatorie. Ce presupune acest tip de recrutare? E un fel de acoperirea gaurilor într-un gard cu cei ce ai. Da? Deci, în momentul în care ai nevoie de un angajat urgent, n-ai reușit să recrutezi sau să faci o recrutare eficientă, adică din mai mulți angajați să faci interviurile și să alegi pe cel mai bun. De exemplu, ai o singură aplicare, deci și ai persoana aceasta pentru că ai nevoie urgent să acoperi poziția dată. Cât e de bună deja persoana, cât de bine se va descurca, e altă întrebare și probabil că nici nu aveți tentativa să analizați acest lucru. Este rău, deci vedeți că persoana de fapt nu va fi nici competentă, nici cointeresată, adică cel puțin este probabilitatea că nu va fi. Și va merge foarte mult dacă într-adevăr o să fie o persoană bună. Alt tip de recrutare este intuitiv, când îl efectuează, de exemplu, managerul nemijlocit, potențialul angajat. El nu prea cunoaște metode de recrutare și de aceea el mai mult se bazează pe intuiția sa. Mi-a părut că el e foarte pozitiv, mi-a părut că e foarte comunicativ. Deci, iată, greșind din acestea, mi-a părut sau așa am simțit, recrutăm o persoană. Ceea ce la fel nu prea este profesional, pentru că foarte des noi, prin întrebările noastre, deja într-un fel arătăm ce fel de răspuns noi așteptăm de la potențial angajat. Da? Nu, dacă foarte simplu, de exemplu, credeți că sunteți o persoană creativă? Da, eu cred că sunt o persoană creativă. Da? Deci nimeni nu o să vă spună că nu, mai ales dacă angajatorul asta întreabă, pentru că de fapt lui pare, da, adică se arată că lui asta este important. Alt tip de recrutare este când noi acest proces de recrutare îl delegăm unui specialist. Deci, presupunem că un specialist HR îl analizează. Dacă în procesul acesta de recrutare este doar specialistul HR, sunt câteva minusuri, unul la mână, pentru că iarăși nu vedem cât de potrivit este angajatul culturii noastre corporative. Nu prea putem să vedem dacă el va avea legătură și se va înțelege bine cu iarăși managerul lui nemijlocit. Plus la aceasta, nu toate persoanele din HR vor putea să analizeze toate calitățile și cunoștințele persoanei pe domeniul pe care el va lucra, da? Adică lucrurile profesionale. De aceea, acest tip de recrutare, la fel, are minusurile sale și noi trecem la următorul tip de recrutare. Deci, e vorba când facem chestionare și diferite teste. Ceea ce este bine că, într-adevăr, putem să vedem rezultate mai palpabile, însă se mai spune că nu întotdeauna vom obține același răspuns de la același angajat de fiecare dată. Deci, independență de, nu știu, dispoziția lui sau mai multe aspecte, el poate un pic să schimbe, da, adică răspunsurile sale. Asta este unul la mână, doi la mână. Probabil că vom pierde foarte mult timp, pentru că teste de obicei nu sunt mici, dacă vreți într-adevăr să aflați ceva important. Și de aceea ocupă timp și a potențialului angajat și al vostru. Și ultimul tip de recrutare este interviul. Interviul este o posibilitate când față în față puteți să adresați întrebările, să puneți angajatul în niște situații, adică niște case-uri și să vedeți cum el va proceda.
Ce este bine în interviu? Pentru că ceea ce este scris în CV deodată puteți să verificați, de exemplu, cât de bine cunoaște o limbă, îi adresați o întrebare, deodată vedeți cum răspunde. Vedeți reacția persoanei, pentru că foarte mult contează și aspectul cum reacționează persoana. Da? De exemplu, dacă ați adresat o întrebare și în momentul acesta persoana un pic s-a mișcat pe scaun, parcă nu se simte foarte confortabil, cel probabil că nici în cazul acestei întrebări persoana nu se simte confortabilă. Deci înseamnă că este ceva aici ce trebuie de analizat, da? Sau analizat mai profund. Se recomandă că la acest tip de recrutare la interviu să fie 3 persoane. În primul rând să fie o persoană din HR care probabil are studiile psihologice sau cel puțin înțelege aspectele de analiză psihologică și psihologico-lingvistice. De ce? Pentru că mulți lucruri care noi vom analiza în timpul recrutării, de fapt, noi nu analizăm ce spune persoana, dar cum spune persoana. Da? De exemplu, o persoană care în descrierea locului precedent de muncă, când îi adresați întrebarea de genul ce ați făcut la locul precedent de muncă, deci va formula un răspuns care va avea mai multe verbe de genul finalizate. Da? De exemplu, eu am mers la întâlniri, eu am încheiat atâtea contracte, eu am vândut atâtea, de exemplu, produse, eu am stabilit niște relații de lungă durată cu aceste companii. Deci, dacă vedeți, toate verbele sunt finalizate, da? Deci procesul este finalizat. Înseamnă că persoana este orientată spre obținerea rezultatului. Pe când dacă persoana va utiliza mai multe cuvinte încă în proces, eu mergeam la conferință, eu analizam potențialul angajat și așa mai departe, da? Deci în proces. Înseamnă că persoana mai mult este orientată spre proces. Cât de bine va fi în vânzări, bun va fi în vânzări, asta e, deci probabilitatea este mai mică. De aceea, această persoană, specialist HR, va analiza cum persoana răspunde la întrebări. A doua persoană care trebuie să fie la interviu este nemijlocit managerul acestui potențial angajat, pentru că el va vedea stilul de lucru, da, adică sau de răspundere, cel puțin a potențialului angajat, și el va vedea dacă într-adevăr ei se potrivesc. Și a treia persoană care ar fi bine să fie la interviu, asta este specialistul care deja înțelege foarte bine lucru cu care se va ocupa potențialul angajat, da? Deci niște chestii profesionale și tehnice. De exemplu, dacă angajăm un gardemarin, ar fi bine să fie un gardemarin care într-adevăr demonstrează performanțe înalte. Poate să fie și o singură persoană la interviu. Dar dacă ea capătă toate aceste 3 caracteristici, înțelege momente de analiză psihologică, va putea analiza lucru profesional, da, deci tehnic, și deja ca manager, de exemplu, să analizeze cât de bine se potrivește această persoană spiritului care persistă în echipa în care el va lucra. De aceea, noi ca manageri avem toate șanse să efectuăm o recrutare bună. Dar ne rămâne să învățăm. Și primul lucru care vom învăța este că nu sunt oameni buni sau rei, sunt oameni care se potrivesc sau nu se potrivesc postului vacant. Și în momentul în care noi dorim să analizăm cât de bine se potrivește persoana postului vacant, este important că noi să vedem 2 aspecte. În primul rând, cât de bine se potrivește persoana conform fișei de post și cât de bine sunt dezvoltate capacitățile persoanei care sunt indicate acolo. Și 2, asta să analizăm cât de bine această persoană se potrivește culturii corporative. Deci, ce ține de competențele persoanei. Trebuie să facem o mică divizare în competențele persoanei. În primul rând, deci competențele se divizează în abilități și aptitudini. Deci aptitudinile astea sunt lucrurile care pot fi învățate. De exemplu, cum să conduci mașină. De exemplu, să cunoști contabilitatea și așa mai departe. Da? Deci niște lucruri care pot fi învățate.
Ce ține de abilități, astea sunt lucruri care de obicei sunt născute sau s-au dezvoltat în timp. De exemplu, aceeași comunicare, aceeași persoasiune. Deci, ele pot fi dezvoltate în timp, dar deci când deja angajați o persoană, ar fi bine că el deja să aibă aceste abilități. Pentru că în momentul în care angajați o persoană care nu este persuasivă, adică nu este convingătoare, el poate și vorbește interesant, dar el nu poate să convingă, da? Deci oaspeți care vin. Și în momentul acesta înseamnă că el nu va avea capacitatea de a vinde un produs în maniera persuasivă. Vă trebuie așa vânzător sau nu? Deci dacă îl promovați spre barista care vinde, trebuie să analizăm acest aspect foarte atent. Deci, analizăm abilitățile și aptitudini persoanei, cunoștințe, de exemplu, limbile care posedă sau, de exemplu, limbi de programare și așa mai departe. Deci, cunoștințele lui, la fel putem să le testăm. Și la capitolul de abilități vreau să mai menționez ceva. Deci, de exemplu, abilitatea de comunicare. Iată în fișa de post, când este așa frază, da, să fii comunicativ sau social. Noi întotdeauna, pentru poziții diferite, o să avem în vedere diferite lucruri. De exemplu, pentru o poziție, probabil noi să avem în vedere că persoana să stabilească foarte repede și ușor contactul cu oamenii cunoscuți. Pentru o altă poziție, noi putem să avem, deci, în vedere că persoana are o structură foarte corectă în formularea propozițiilor și vorbește, da, deci, corect românește. Sau, de exemplu, noi putem să avem altă înțelegere a acestei abilități, ca, de exemplu, să convingă adversarul său, da? Sau persoana cu care vorbește. Deci, iată aceeași abilitate, numai că din trei perspective diferite. Și la fiecare post noi trebuie să determinăm ce anume avem în vedere când spunem despre, de exemplu, comunicativ. Și plus la aceasta, încă mai trebuie să înțelegem cât de important este acest lucru. La unii este foarte important, la unii important și la alții e bine dacă are, dar nu este important. Sau în general ar fi bine să nu-l aibă, da? Deci, iată lucrul acesta trebuie întotdeauna să analizăm în momentul în care vorbim cu angajatul nostru în timpul interviului. Și ne referim acum, deci mergem la al doilea aspect, ce ține de cultura corporativă. La cultura corporativă noi avem 3 subpuncte. Da? Deci, în primul rând să vedem dacă persoana corespunde valorilor companiei. Pentru că dacă noi avem sinceritate și persoana nu este sinceră, o să fie foarte greu și plus la aceasta nici colectivul nu o să-l primească, dar nu se poate să aibă într-adevăr relații bune cu această persoană. Trebuie să vedem stilul de management deci liderului, da, sau capitanului și încă ceva care este atmosfera în echipă, pentru că fiecare echipă este deosebită. De exemplu, o echipă tânără întotdeauna se mișcă, este în acțiune și mai departe. O echipă probabil un pic mai în vârstă o să fie deja mai rațională, mai calmă, da. Deci, iată, lucrurile acestea întotdeauna trebuie să fie analizate la fel în timpul interviului. Analizând recrutarea mai amănunțită, să vedem că avem câteva etape și prima este anume ca noi să analizăm fișa de post și necesitățile care avem. Deci, căutând o persoană, clar lucru că noi trebuie să vedem portretul acestei persoane, de cine avem nevoie. Și, cum am menționat, fișa de post ne ajută foarte mult, pentru că acolo sunt indicate și abilitățile, și aptitudinile, și cunoștințele, sarcinile, responsabilitățile, da? Pe lângă aceasta, probabil avem careva momente care noi vom analiza, care sunt specifice echipei noastre. De exemplu, în fișa de post nu este indicat
ce vârstă să aibă persoana, da? Însă, noi înțelegem că dacă echipa este foarte tânără și va veni o persoană, de exemplu, pe poziția unui gardemarin care va avea peste 50 de ani, deci cel probabil că el nu se va simți confortabil, da, în echipa noastră, chiar dacă abilitățile și aptitudinile o să fie de un nivel foarte avansat. De aceea, când analizăm fișa de post, trebuie să atragem foarte mare atenție anume abilităților și aptitudinilor. Și, de exemplu, analizând fișa de post a unui gardemarin, vom avea acolo abilitățile bine dezvoltate de comunicare, deci de a menține un dialog sau o conversație coerentă, de a stabili un contact de a fi persuasiv sau convingător, și de a se auto-organiza în lucru în echipă. Deci acestea sunt de fapt de bază și dacă vedeți ce ține de comunicare, deci abilități de comunicare și au fost menționate încă două, deci de convingere, de menținerea unui dialog, deci acestea două de fapt intră în comunicare. Și de aici putem să vedem că fișa de post ar trebui să fie un pic modificate pentru ca să corespundă necesităților noastre. Pentru că abilități de comunicare, într-adevăr, cum am văzut, pot fi înțelese din diferite puncte de vedere și noi trebuie să menționăm din care deja avem două, probabil mai trebuie de adăugat că persoana să se expună liber și frumos sau să formuleze repede gândul său. În afară de abilități, întotdeauna tragem atenția și la cunoștințe, pentru că asta vom menționa și în anunțul despre angajare. Și mai sunt câteva momente care noi vedem în fișa de post, deci este vorba de aspectul aranjat fizic și pregătirea fizică. Aceste momente la fel vom vedea la interviu, pentru că în momentul în care persoana este foarte slabă fizic, ea nu va putea duce chiar acești tavă cu băutuși bucate, pentru că va fi grea. Ce ține de aranjare este un moment foarte important, pentru că dacă persoana are unghi lungi și neîngrijite și așa mai departe, cel probabil așa neîngrijit va fi și locul de muncă. Dacă vrem, într-adevăr, să fim competitivi, întotdeauna trebuie să avem cei mai buni angajați și probabil și cerința o să crească. Și a doua etapă care urmează după ce noi am analizat fișa de post și momente sau puncte care trebuie să aibă potențial angajat, este deja compunerea unui anunț. Anunțul de obicei are o structură care poate să atragă potențiali angajați și dacă urmăriți acești pași, el într-adevăr o să fie unul lucrativ. De obicei, totuși, se recomandă ca anunțul să fie scris de un manager de marketing. De ce? Pentru că această persoană mai bine înțelege în copywriting și el mai ușor poate să compună un anunț interesant. Pentru că potențialul angajat trebuie să citească, să înțeleagă foarte repede ce se cere, ce post, în ce companie, ce să facă ca să fie invitat la interviu, unde să transmite CV-ul, dacă trebuie sau nu și așa mai departe. Și de obicei, deci specialiștii în marketing, ei înțeleg lucrul acesta mai bine. De exemplu, dacă un manager dorește să facă lucrul acesta, adică să scrie un anunț, vă postez câteva momente pentru ca să știți cel puțin cum asta să faceți. Deci, în primul rând, cum am menționat, anunțul trebuie să aibă o structură. Eu voi numi această structură într-o abreviere AIDCA și desfășor fiecare punct. A înseamnă că să provocăm atenția persoanei spre anunțul nostru, pentru că acum pe piață sunt foarte multe anunțuri. 2. Deci, interes, adică să provocăm interesul să-l citească, să vadă că acest post vacant este interesant. D. Este dorința, da? Deci ca angajatul să simte că el dorește acest post de lucru, că lui într-adevăr îi place ce este descris și el va putea să lucreze în calitate de ceea ce se cere, că asta este ca un fel de confidență, da? Ca persoana să fie sigură, în primul rând, în companie, în al doilea rând, în ceea ce este descris acolo. De exemplu, dacă utilizați careva
date, de exemplu, cifre, scriți aceste cifre concrete, fără, de exemplu, rotungire. Deci asta iarăși transmite o credibilitate. Plus, dacă utilizați careva cuvinte de genul este posibil, vom vedea sau probabil. Deci, aceste cuvinte încercați să le evitați într-un anunț, pentru că asta la fel transmite o fel de neîncredere. După acestea 4 puncte, urmează încă un A, care înseamnă action, adică acțiune, da? Ca persoana să cunoască sau să simtă acest bold, ce trebuie să facă ca să fie angajat. De exemplu, să transmită un CV în primul rând sau să apeleze la un număr cu tare. Deci, iată, acest moment trebuie să fie la sfârșit de anunțul nostru. Câteva momente încă despre anunț. De obicei se recomandă că denumirea să fie de la 2 până la 7 cuvinte, ca să nu fie nici prea lung, nici prea scurt. Recomandabil să fie ceva atractiv. Dacă scrieți anunțul, indicați numărul de referințe a unei din persoane, de exemplu, angajatorul precedent sau un profesor, dacă persoana are numai studii. De ce? Pentru că, în primul rând, eliminați deodată persoanele care poate au o bată neagră în experiență precedentă sau, într-adevăr, sunt criminali sau... Deci, deodată evitați sau să fie ca un fel de selecție naturală, că nu multe persoane sau ce puțin care nu se simt foarte încrezuți în ceea ce deja au făcut, ei nu o să vă transmite CV-ul. Este important să menționați în bază la ce o să fie selectat candidatul, adică menționați că candidatul va fi selectat în baza interviului. Și clar lucru că, de exemplu, la analiza CV-urilor puteți să spuneți că, deci să menționați chiar în anunț că doar CV-urile cu poze vor fi analizate, da? Deci, asta deodată vă asigură că toate CV-urile o să vină cu poze. Ca să vă dau un exemplu de un anunț frumos, deci am găsit unul care este atractiv, este interesant, e destul de scurt, dar până la urmă îmi pare că poate să fie unul după structura care nu am descris. Compania Dacia, firma românească cu cel mai puternic avânt în perioada de criză, recrutează un specialist în relații publice. Post pentru care s-au înscris peste 700 de persoane în prima zi de afișare. Principalele responsabilități ale acestui vor fi realizarea comunicatelor de presă, menținerea și dezvoltarea relațiilor cu mass media, monitorizarea presiei cotidiene și redactarea de articole pentru publicațiile interne ale companiei. Candidații trebuie să aibă cunoștințe avansate de franceză și engleză și să cunoască foarte bine sectorul media și tehnicile de comunicare. Firma este dispusă să ofere un pachet de relocare geografică, vezi aici. Așteptăm CV-urile voastre pe adresa cutare. Deci, iată, vedeți un exemplu de anunț care, într-adevăr, este reușit, scurt, se spune destul de clar despre lucrurile importante pentru această poziție, se spune câteva cuvinte despre companie și se spune de ce această companie este deosebită. Deci, de fapt, asta ar fi bine să menționăm. Care sunt acele surse de unde noi putem, de fapt, să atragem potențial angajați, da? Adică, iată, să postăm un anunț pe careva rețele de socializare. Să postăm anunț pe site-urile unde sunt, într-adevăr, anunțurile despre angajare. Putem să postăm anunțurile în formă fizică pe ușile coffee shop-ului, putem să postăm anunțurile fizice în universități, pentru că, de fapt, astea sunt localurile unde este target grupul nostru, adică oameni tineri, ambițioși, care doresc să lucreze și să capete experiență. Ce putem încă să facem? Noi am menționat despre recomandări. Într-adevăr, putem să recrutăm persoane prin recomandări, doar că aici este important să menționăm după ce criterii vom face alegerea. De exemplu, dacă 2 persoane vor recomanda, ce candidat va fi ales? Pentru că dacă noi
de exemplu, recrutăm unul și acel angajat care a recomandat va primi un mic bonus, deci asta înseamnă că trebuie foarte clar să specificăm cum va face alegerea pentru persoanele care recomandă. Și clar lucru că în afară de recomandare facem oricum interviu. Și altă metodă poate să fie headhunting, adică acea metodă prin care noi, într-un fel, da, deci luăm angajații din alte coffee shop-uri sau restaurante în care am văzut că ei lucrează bine, adică noi am venit, noi am analizat cine lucrează bine, l-am chemat după aceasta la o discuție în care am propus locul vacant. Ce este bine aici, că vă vedeți deodată în practică cum deservește persoana. Ce este rău aici, că persoana deodată simte ca un fel de poziție specială, el trebuie să simte că el va avea ceva mai mult dacă el pleacă de la restaurantul sau coffee shop-ul în care a lucrat la voi. Și clar lucru că, într-un fel, noi de fapt nu recrutăm aici, dar noi cumpărăm. De aceea, mai bine evitați acest aspect de headhunting, chiar dacă el uneori este foarte lucrativ și, într-adevăr, putem să facem o echipă extraordinară, dar să fiți atenți, adică dacă nu puteți, după recrutarea acestor persoane, să-i administrați corect, adică că ei nu simte că, de fapt, ei dictează condițiile vouă și nu invers, deci atunci nu efectuați acest headhunting. Iată aceste surse noi putem să le utilizăm ca să le folosim în căutarea angajaților buni. A treia etapă care urmează în recrutare este analiza CV-ului. Deci ați primit CV-ul candidatului potențial și începem să analizăm. În primul rând vedem care este vârsta persoanei. Deci dacă aveți o echipă tânără, clar lucru că o persoană mai în vârstă o să se încadreze greu. Nu facem deodată o rejecție, dar până la urmă poate să fie un factor de decizie. Analizăm care este deci, creșterea profesională a candidatului în timp, dacă sunt domenii relevante, dacă și-a schimbat locul foarte repede de muncă de la un post la altul. Deci, la fel analizăm starea familiară a persoanei, dacă asta la fel contează, genul, dacă la fel este important pentru poziția la care pretinde, chiar dacă știm, deci nu facem discriminare în drepturile a genurilor, până la urmă în atmosfera care o faceți în local, contează fiecare factor, deci în baza CV-ului asta vedeți. Ce se analizează foarte pronunțat, adică foarte profund, este abilitatea fiecărei persoane care sunt la fel indicate în CV-ul persoanei, de exemplu persoană sociabilă, persoană punctuală, responsabilă, deci deodată putem să vedem câteva momente de bază. E evident că des la acest compartiment persoane mai mult compun decât uneori, într-adevăr, reflectă ceea ce scriu, dar poate să ne ajute, dacă avem foarte multe CV-uri, să facem o selecție pe baza de CV și să vedem deodată că acest CV nu este potrivit nici de cum, da, adică poziții spre care candidează. Întotdeauna, la sfârșit când ați analizat CV-ul, mai ales dacă ați decis că chemați potențialul angajat, scrieți câteva întrebări în baza informației prezentate. De exemplu, de ce a schimbat așa de repede locul de muncă precedent, de exemplu, sau care a fost cauza că, deci, de exemplu, aplicat de la locul precedent de muncă și așa mai departe. Deci, această pregătire trebuie să fie înainte de interviu. Și urmează următorul pas, cel mai probabil interesant, deci desfășurarea interviului. Interviul este, de fapt, o discuție între potențial angajat și angajator. Și de aceea nu trebuie să-l transformăm într-o interogare, adică când întrebăm doar noi și nu lăsăm șansa persoanei să se expună. Și la fel nu trebuie să-l transformăm într-o, hai să spunem, cumpărare. Deci în momentul în care noi vedem că potențial angajat este foarte bun, noi nu începem să descriem compania din cea mai bună perspectivă și să-i promitem mare și sare.
Deci, noi întotdeauna trebuie să fim realiști la ceea ce putem să propunem acestei persoane. De ce? Pentru că într-un interviu se stabilesc nivelele de așteptare, cât de la angajator spre angajat, așa și invers. Și ar fi bine să înțelegem dacă obiectivele persoanei cât de cât au tangență cu obiectivele companiei. Pentru că dacă pentru mine, de exemplu, un obiectiv pe această perioadă este dezvoltarea personală, însă eu voi lucra într-un domeniu unde nu este nici de cum deci creșterea profesională sau dezvoltare sau posibilitatea de a încerca ceva, cel probabil că mie nu va fi interesant și peste o perioadă de timp eu voi pleca. Chiar dacă specialistul poate să fie bun și compania poate să fie bună, dar până la urmă se întâmplă așa cazuri. Deci, iată, acest moment este important. Deci, noi stabilim un fel de dialog, da, între două părți. Vreau să spun înainte de a începe a analiza angajatul că noi, ca intervievatori, de fapt, uneori facem greșeală la nivel de interpretare a răspunsurilor, da? Și vreau deodată să clarificăm un lucru, că sunt niște lucruri care sunt fapte, da, adică ceea ce într-adevăr există sau este, și sunt niște ipoteze care facem noi ca, da, deci ca concluzie reșind din acest fapt. Ce am în vedere? De exemplu, chiar când vorbeam despre analiza CV-urilor, era vorba despre ce că, de exemplu, angajatul, el a schimbat foarte des locurile de muncă. Asta este fapt, da? Deci, într-adevăr, a schimbat repede, de exemplu, în 3 luni și-a găsit alt job, după asta, încă peste vreo 4-5 luni a găsit alt job și așa mai departe. Aici pot fi diferite ipoteze. În primul rând, da, o ipoteză negativă poate să fie că el nu este stabil, deci el nu are loialitate companiilor la care lucrează. Altă ipoteză noastră poate să fie că el cauta domeniul în care el poate, într-adevăr, să se afirme ca un profesional, da? Și de aceea nu trebuie să ne grăbim cu aceste concluzii, pentru că de fapt, sarcina noastră este ca să vedem care este adevărul, da? Adică nu doar să facem ipoteze. Cum noi lucrăm în timpul interviului? În primul rând, trebuie să stabilim contactul cu persoana care vine la interviu. Deci asta este important, pentru că orice persoană care vine la noi are un pic de, probabil, frică sau altă stare de stres și de aceea poate să se inhibeze, da? Adică să se închidă. De aceea, noi când vine o persoană putem să întrebăm cum vă simțiți azi, cum este dispoziția dumneavoastră, cum ați găsit acest anunț despre postul acesta vacant, de unde ați aflat despre el, cum ați ajuns la noi, da? Deci iată așa fel de întrebări. Putem, dacă avem posibilitatea, să-i propunem o cafea sau un ceai. După ce ne-am stabilit contactul, aici urmează partea de povestire un pic despre companie, pentru că persoana mai bine să se simte și să înțeleagă unde a venit. Pentru că totuși noi așa de multe informații despre partea anterioară a companiei, de ce câteva momente, adică nu numai decât partea anterioară să povestim, dar până la urmă să spunem ce am obținut poate anul acesta sau pe parcursul anilor de experiență, unde tindem, da, adică ce este ceva caracteristic pentru compania noastră, ca persoana să înțeleagă într-adevăr unde a venit. Și după ce am înțeles, atunci urmează deja partea de întrebări-răspunsuri, de deci, poziționarea persoanei între situații anumite, de exemplu niște case-uri și clar lucru că facem interpretarea acestor răspunsuri undeva pe foiță, notițe, facem, da, adică punem câteva baluri. De ce? Pentru că în momentul în care facem notițe la evaluarea persoanei, o să ne fie foarte ușor după aceasta să dăm un feedback când, dacă o să rejectăm persoana sau o să ne confirmăm singur că, într-adevăr, persoana merită să fie luată. De ce noi nu vom face un fel de selecție intuitivă, dar o vom face foarte profesional.
Și după ce a fost deci partea de întrebări, răspunsuri și analiză, urmează să vedem care sunt așteptările persoanei, da, adică la ce se așteaptă persoana, dacă noi putem asta să acordăm, nu. Și ultimul pas, să povestim ce urmează mai departe, adică sau noi deodată spunem că persoana este luată, dacă ne-am convins, sau spunem în ce timp comunicăm despre rezultatul interviului și prin ce modalitate. Sau telefonăm, sau scriem un e-mail, deci cumva o contactăm. Acum haideți să vedem cum vom desfășura partea de întrebări și răspunsuri conform acelor valori care le avem și vom analiza și câteva abilități de care vom avea nevoie pe parcursul lucrului. Deci începem interviul nostru și o să urmeze o serie de întrebări sau case-uri care noi putem să adresăm potențial angajat ca să vedem cum el va răspunde, să analizăm aceste răspunsuri și să înțelegem dacă el are abilități necesare sau nu. Și prima parte cu care noi vom începe, vom analiza cât de pozitivă este persoana sau care este atitudinea ei. Deci, ca să analizăm dacă persoana este pozitivă, îi adresăm o simplă întrebare de genul descrie, te rog frumos, lumea din jurul tău. Da? Deci persoanele care te înconjoară. Și de obicei, la descrierea aceasta, persoana folosește acele adjective care de fapt reprezintă însuși persoana. De exemplu, dacă persoana scrie că, o spune că mie îmi pare că persoanele care sunt, adică care mă înconjoară, sunt pozitive, întotdeauna încearcă să creeze ceva nou, sunt ambițioase, se dezvolte mereu și așa mai departe. Deci asta de fapt reprezintă persoana. Și viceversa, dacă persoana va spune că mie îmi pare că oamenii din jurul meu sunt posomorâți, ei arată destul de obosiți, îngrijorați și așa mai departe. Deci asta înseamnă că, iarăși, deci persoana care este în fața noastră este la fel de îngrijorată, obosită, deci nu este pozitivă. Următorul pas care o să-l facem, o să analizăm dacă persoana este comunicativă și aici putem să adresăm două întrebări și un case. Prima întrebare poate să fie de genul spuneți, vă rog frumos, în ce caz veți simți mai bine. Când o să ieșiți la o întâlnire cu prietenii cu care deja prieteniți câțiva ani sau cu prieteni noi care ați făcut cunoștință câteva zile în urmă. Deci aici vedem interesul persoanei sau de a se întâlni cu persoane vechi și a simți această atmosferă mai familiară, adică de încredere într-un fel, da? Sau de a stabili contactul nou cu persoane noi și asta le este mai interesant. Deci vedeți la ce aduce argumente persoane. Aceeași întrebare poate fi un pic altfel formulată. De ce credeți că unor persoane le place mai mult să comunice cu oamenii care deja îi cunosc, iar altor cu persoane noi? Și vedeți unde sunt mai multe argumente pro și contra. Deci la fel asta spune cum și când se va simți persoana mai bine. Altă întrebare la acest capitol poate să fie de ce unor persoane care le spunem să facă ceva, ei până la urmă deci nu fac lucrul acesta în așa fel cum am dorit. Și aici vedeți câteva lucruri. Dacă, în primul rând, dacă persoana își asumă responsabilitatea că el nu a comunicat cum trebuie mesajul sau el de fapt dă vina pe altcineva că nu a înțeles mesajul, deci aici vedeți responsabilitatea personală. Dacă există și de la mână, dacă persoana înțelege ce înseamnă o comunicare eficientă, pentru că în cazul în care persoana nu a făcut ceva în modul în care ne-am dorit sau am comunicat, înseamnă că cel probabil nu am comunicat prost acest mesaj sau nu ne-am asigurat că persoana l-a înțeles și este vina noastră.
Și case-ul care putem să dăm acestei persoane este să ne organizeze un interviu. Da? Adică să vedem cât de repede el poate să găsească întrebările, cât de liber se simte, dacă vede o legătură dintre cei ce numai ce s-a vorbit și se continuă cu alt tip de întrebare. Deci asta îl va ajuta foarte mult în stabilirea contactului cu persoane necunoscute. Deci, iată, vedem abilitatea lui de comunicare. Putem să cerem ca el să descrie ceva, da, și cât de frumos să fac lucrul acesta sau dacă e un produs cât de apetisant. Trecem la următorul punct, el este spirit de echipă. Deci spirit de echipă, într-adevăr, este un moment important în lucrul nostru pentru că la noi este principiul acesta universalității prin care se face dacă un fel de rotație sau fiecare angajat poate să fie și în altă poziție și cum noi putem să evaluăm spirit de echipă. O întrebare foarte simplă este următoarea. Descrieți realizările din locul precedent de muncă. Și aici vedeți, dacă persoana mai mult pune accent pe eu am făcut asta, eu am obținut asta, eu am ocupat locul întâi nu știu unde. Deci, deodată se vede că persoana, de fapt, este o persoană care iubește să lucreze singur. El pune accent doar pe ceea ce obține el. În momentul în care persoana spune, la locul precedent de muncă, noi am putut să facem niște schimbări spre ridicarea sau spre, da, de exemplu, ridicarea vânzărilor până la 25% și așa mai departe. Deci, asta înseamnă că persoana, de fapt, vorbește despre rezultatul comun și el este o persoană care va lucra în echipă și este ca un fel de team worker. Ce ține de persoanele care vă vor spune că la locul precedent de muncă eu am făcut o evaluare amplă a proceselor care au fost și noi într-un an am crescut eficacitatea organizației sau vânzările cu, de exemplu, 25%. Deci aici este combinația între primul și al doilea caz, când se vorbește despre eu, am făcut ceva, dar până la urmă rezultatul este final și în fața voastră, în momentul dat, este un adevărat manager care poate să vină cu câteva schimbări, el ia inițiativa în mâinile sale, dar până la urmă el vede că doar cu echipa el a putut să facă acest lucru ca să aducă rezultatele dorite. La fel se poate de întrebat, descrieți cel mai interesant proiect, de exemplu, din experiența precedentă și la fel analizăm. Altfel, această întrebare poate suna în felul următor. Cum determinați, cum determinați că ați avut realizări frumoase sau ați obținut succes? Și aici vedeți care este referința persoanei sau că el se va referi la sine, nu, eu am simțit ceva sau eu am primit un bonus sau eu am crescut după aceasta, da, adică pe treapta ierarhică. Sau el vă spune că eu am simțit asta prin ceea că rezultatele companiei au crescut. Eu am simțit că motivația personalului s-a schimbat în direcția pozitivă. Deci, iată lucrurile acestea la fel demonstrează spre ce este orientată persoana. La fel putem să întrebăm ce înseamnă pentru voi un colectiv bun, deci vedem careva puncte forte în ce colectiv se va simți bine această persoană. Deci, altă întrebare, cu un fel de întrebare case, poate să fie cine din aceste două situații procedează corect. Sportivul care tinde să ajungă la finish primul, dar echipa în acest caz nu va primi locul întâi, sau acela care o să ajungă al doilea, dar cu aceasta va avea de câștigat toată echipa. Și iarăși vedem prioritățile persoanei, sau el pune accent pe rezultatul său sau pe rezultatul echipei. Următorul lucru care vom analiza este dorința de lucru sau motivația persoanei. Deci, cum noi putem să vedem motivația persoanei? De exemplu, să adresăm următoarea întrebare. Cum credeți ce face
unele persoane să efectueze lucrul sau chiar dacă, de exemplu, managerii nu sunt pe loc, iar în alte companii, persoanele dacă pleacă un manager nu fac lucrul său. Și iată aici vedeți care o să fie alegerea sau explicarea persoanei, deci astea și sunt niște momente care de fapt probabil motivează persoana, de exemplu, să lucreze în cazul în care managerul a plecat. Alt moment poate să fie, de exemplu, ce vă atrage să veniți la locul de muncă, să lucrați la noi în companie, da? Și iarăși vedem ce pentru candidat este prioritar. Deci astea și sunt acele momente care o să o motiveze. Putem să întrebăm altfel, de exemplu, fără ce nu vă imaginați un lucru sănătos sau, de exemplu, atmosferă sănătoasă la locul de muncă. Și dacă ceea ce el expune, asta înseamnă că lucrul acesta o să-l demotiveze dacă nu vor fi. De exemplu, pe mine m-ar demotiva dacă, presupunem, colegii o să se comporte cu mine rău. Da? Deci asta înseamnă că el are nevoie de echipă. Iarăși, ce ține de motivație, voi avea nevoie de analizele care au fost făcute, va trebui interpretarea la ceva, vom merge să analizăm ceva, da? Deci ceva mai neutru înseamnă că el este o persoană care la moment face și o analiză. Deci tot este o caracteristică foarte bună pentru început. Puteți să întrebați încă ceva, deci o întrebare capcană. De exemplu, în același timp aveți primiți două oferte de lucru. Ce o să vă facă sau ce o să determine alegerea dumneavoastră, da? Adică ce companie o să alegeți. Și vedeți aici ce descrie candidatul. Dacă el descrie deci, că va alege o companie care îi oferă mai multe șanse de dezvoltare, oportunitate de creștere în carieră și mai departe, deci asta înseamnă sunt acele momente care și o să motiveze în poziția la care candidează. Următorul punct care vom analiza este corespunderea calităților personale cu cerințele postului. Aici putem direct să întrebăm care sunt punctele voastre slabe sau care sunt punctele forte. Deci, poate să fie o persoană care ne minte ca să fie bun, dar până la urmă uneori asta este greu de făcut și de dată o să vedeți lucrul acesta. Altceva poate să fie, de exemplu, cum organizați timpul de lucru. Și aici, la fel, vedem spre ce este orientată persoana. Dacă el mai mult spune despre rezultatele care va obține, înseamnă că și în timpul de lucru va fi orientat spre rezultate. În momentul în care persoana va pune accent mai mult pe eu voi face asta, deci voi analiza, voi merge, deci în proces. Asta înseamnă că persoana mai mult este orientată spre procese și deci fiecare funcție necesită diferite persoane, mai mult orientate sau spre rezultat, vânzători de exemplu, sau spre procese. Conflictual, dacă persoana este conflictuală. Clar cu că putem să întrebăm de ce persoana a plecat de la locul precedent de muncă, din ce cauză pot apărea conflicte, da? Adică vedem ce poate să provoacă un conflict între deci, cei care sunt acum și angajatul potențial. Însă îmi place mai mult o întrebare care o analizăm din punct de vedere psiholingvistic. Întrebăm care este diferența dintre, de exemplu, ochiul omului și obiectivul fotoaparatului. Dacă persoana mai mult se bazează pe diferențe, înseamnă că este conflictuală, pentru că de obicei oamenii care văd odată diferențe, ei văd diferențe și între ei și alți oameni și asta de obicei provoacă conflicte. Însă persoane care se bazează pe asemănări înseamnă că ei văd ceea ce îi într-un fel îi unesc, da, pe ei și alți oameni și de obicei oamenii ăștia nu sunt conflictuali. Întrebările acestea pot să fie în diferite varietăți. De exemplu, comparați, vă rog, specialitatea și lucru, de exemplu, sau postul spre care... Următorul punct care vom analiza este rezistența la stres și putem să întrebăm
în momentul în care a avut ocazia să facă parte unui colectiv, deci de persoane necunoscute, cum s-a simțit persoana. Pentru că întotdeauna când vin într-un colectiv nou, deci un pic totuși este o situație de stres și noi putem să vedem care sunt acele cauze care provoacă, da, stresul sau cum se simte persoana în această situație, în această stare. Însă, alt moment în care noi putem să creăm, dacă un fel de situație chiar în timpul interviului, de exemplu, să întrebăm o persoană cum se poate de folosit, de exemplu, un creion, altfel decât de obicei noi îl folosim, da, decât de a scrie. Și spunem, tu ai 2 minute. Și noi, deci, fixăm care este timpul. El numește variante. Nu contează de fapt aici timpul, cât că el se oprește într-un moment, da, adică el a spus toate ideile. Și noi spunem, tu ai încă, de exemplu, 15 secunde. Și ne uităm foarte important la ceasul nostru, adică că timpul care a rămas, de fapt, este foarte prețios. Ceea ce apreciem aici, dacă persoana, în primul rând, cum ea se simte, dacă se stresează, dacă spune, da, nu mai știu, da, adică se lasă bătut într-un fel. Sau invers, el începe să gândească cum, dar se concentrează și mai mult. Deci asta este reacția lui în stres. Și important este că el să nu se lase, adică să se mai gândească la alte oportunități, pentru că asta demonstrează și orientarea lui spre scop final. Intenție și perspectivă. Clar lucru că aici putem să întrebăm unde se vede potențial angajat peste un an, 2. Adică cum el va crește, va evalua și asta ne dă o imagine pe viitor unde el tinde, da? Adică cât de ambițios este, cât de să depună efort, dedicație și așa mai departe. Următorul lucru care putem să analizăm este sinceritatea, una din valorile noastre. Și o întrebare, de exemplu, poate să fie foarte simplă, de ce oamenii fură? Da? Adică în momentul în care sunt niște scuze de genul de ce tu, da? Adică persoana poate să fure, nu este ok, pentru că asta înseamnă că și persoana, dacă apar așa scuze, poate să facă lucrul dat. Cel mai bun răspuns este pentru că oamenii sunt diferiți și unii își permit asta, unii nu. De ce în unele companii se fură, iar în altele nu? E la fel, da? Adică aceeași interpretare. Putem să întrebăm cum imaginați prima, sau descrieți prima zi de lucru la noi în companie. Și el vă spune, de exemplu, eu voi veni și voi face, nu știu, analiză la ceva sau pregătire sau... Deci când este mai multă activitate de la sine, asta înseamnă că persoana este orientată, deci un pic spre responsabilitatea personală. În momentul în care el utilizează mai mult colegii, îmi va ajuta și mai departe, înseamnă că el totuși mai mult indică, da, deci cineva să poartă răspundere de persoana lui. Și în momentul în care persoana utilizează ceva mai neutru, să îi dăm un case, de exemplu, în momentul în care are angajații care trebuia să încheie o înțelegere și unul nu a încheiat înțelegerea pentru că avea lipsă de experiență, altul a încheiat înțelegerea, deci aceeași după importanță, dar a primit și un bonus oarecare de la compania cu care s-a încheiat înțelegerea. Deci, care o să fie, cum puteți să descrieți aceste două cazuri și care o să fie reacția dumneavoastră. Aici noi vedem prioritățile persoanei, dacă le pune pe sinceritate sau nu și cum va reacționa. Sau, de exemplu, o altă întrebare, mai ales la potențiali vânzători, de exemplu, știți că vine un oaspete care puteți să-l convingeți. Ce o să faceți? Deci, aveți oportunitatea să, într-un fel, să împingeți un produs care, de fapt, lui nu-i trebuie, dar știți că puteți să-l convingeți să cumpere acest produs. Care o să fie acțiunile voastre, da? Deci și candidatul descrie. Următorul punct care putem să-l analizăm este încă o valoare a noastră, neordinaritatea, sau putem să numim originalitatea, creativitatea.
Deci, ce facem aici? În primul rând, putem să propunem candidatului să vândă un produs absurd. Sau altfel, de exemplu, cum să vindem un peptine unei persoane chel. Cum putem să-l vindem, cum el va putea descrie acest produs, de ce el este util pentru această persoană, la fel, de fapt, demonstrează neordinaritatea persoanei. La fel putem să propunem un obiect și să spunem mai multe metode de utilizare a acestuia. Dacă vom uni caracteristicile unei cărți și a unui autocar, ce obiect noi putem să inventăm. Da? Deci aici, într-adevăr, este creativitatea, pentru că, de fapt, noi unim caracteristici un pic absurde, dar până la urmă putem să vedem ce ies și vedem cum interpretează interlocutorul nostru. Altceva poate să fie, la fel, o întrebare cu o proiecție. Deci, de exemplu, de la lucru de la casa voastră până la locul de muncă aveți câteva variante de mers. Și ce o să preferați voi? Să mergeți de fiecare dată diferit, dacă știți că distanța e aceeași, sau să mergeți pe aceeași cale fiecare zi. La fel puteți întrebați dacă, de exemplu, ați fost într-un restaurant și v-a plăcut foarte mult. Ce o să faceți? O să veniți în restaurantul acesta cel mai des sau o să încercați și alte restaurante, adică ceva nou? Următorul moment care vom analiza este un mod de viață sănătos. De obicei, aici simplu întrebăm cum de obicei persoana petrece timpul său liber, ce sport practică, dacă poate să se povestească ceva despre beneficiile unei alimentații sănătoase, dacă persoana cunoaște clar lucru că pune accent pe mod de viață sănătos. Deci, la fel putem să vedem dacă persoana preferă să mănânce gustos și sănătos și dacă vede deci utilitatea sportului. Ultima valoare care vom analiza este respectul. De fapt, este o valoare care este de analizat cea mai greu, dar la urmă putem să întrebăm de ce credeți că alte persoane ar trebui să vă respecte pe voi și aici este important că persoana, într-adevăr, să simtă demnitate, da? Adică nu pur și simplu egoismul, dar anume demnitate. Cum credeți deci, de ce vă respectă, da, de exemplu, alte persoane și de ce considerați altfel? Adică, de exemplu, vă respectă? Da. De ce credeți așa? Plus la asta, încă o întrebare aici, care poate să fie utilizată, cum ați vrea să se comporte cei din jur cu dumneavoastră? Este important, în primul rând, că persoana să răspunde pozitiv, da? Adică, de exemplu, eu cred că persoanele ar trebui să mă respecte pentru că eu dedic foarte mult timp lucrului care îl fac, întotdeauna încerc să ajut colegii mei, deci iată, întotdeauna sunt lucrurile pozitive. Am trecut toate momentele cu care noi putem să evaluăm potențialul candidat prin valorile noastre și prin careva caracteristici importante. De exemplu, cum ar fi comunicarea sau cum ar fi, de exemplu, aceeași responsabilitate sau motivare. Eu vă urez succese, este o temă într-adevăr foarte amplă și noi ne vom învăța să facem interviuri doar atunci când într-adevăr o să le facem. Important că după fiecare interviu voi într-adevăr să aveți aceste tabele, da, cu întrebare, răspuns, interpretare și să punem careva notițe, să punem note, pentru că atunci ne va fi foarte ușor să oferim feedback persoanei de ce a fost angajată sau nu a fost angajată. Plus la aceasta, întotdeauna evaluarea voastră o să fie una obiectivă, în primul rând, pentru companie. Și asta înseamnă că noi vom recruta cei mai buni din cei mai buni. Mulțumesc și succese!